jucăm puțin Slither U. Fie să fie. Doriți să tranzacționați pe piețele financiare globale oricând, oriunde? Instalați... Voi să fiți cu reclamele voastre. What the fuck? What the fuck? What the fuck is this? Trebuie să mai dăm o tură. Slideriu, slideriu, slideriu. Să te ședit. What the fuck not? Ce mare e ăla? Ești prost. O să te mână cu fuși cu două la care. Unul a fost mâncat, unul a fost amărit. Oh, da, eu sunt regele, regele și regina. A murit. Pufirar să fie. Nu știu dacă o să mai prind vreo ocazie din asta. Cam atât a fost, prieteni, din Slither U. O să revenim cu episoade noi.